Bună ziua, oameni buni și dragi! În această zi minunată, vă salutăm de la Mahmudia. Mergem să-l surprindem într-un mod plăcut și să-l felicităm pe domnul Ciprian, care astăzi schimbă prefixul, mai exact împlinește 40 de ani. Cineva drag sufletului domnului Ciprian, care nu poate să fie în această zi minunată din viața lui alături, a dorit ca prin intermediul nostru să-i transmită un călduros la mulți ani, gânduri bune și numai fericire. Rămâneți alături de noi să vedem cine ne-a trimis, să-i urăm împreună un călduros la mulți ani și să vedem cât de mult îl putem surprinde pe domnul Ciprian. La mulți ani, omule bun, măi, de suflet astăzi îți spun, măi, îți doresc să ai viață. Bună ziua, bună ziua! Domnul Ciprian? Dați greșit adresa! N-am greșit-o! Bună ziua, bună ziua! Traian mă numesc! Haideți mai la... Traian mă numesc de la Surprize, Surprize Tulcea. Vă cunosc, vă cunosc! Da, am mai fost la dumneavoastră. În această zi minunată, din câte am înțeles, dumneavoastră mai întineriți cu un an. Schimbăm prefixul. Da. Ați prins al 40-lea trandafir la buchetul vieții. Cu această ocazie și la Sfântă Sărbătoare, astăzi de Sfânta Maria Mică, cineva drag sufletului dumneavoastră, care nu poate să vă fie alături în această zi minunată, a dorit ca prin intermediul nostru să vă urez un călduros la mulți ani. Bănuiți dumneavoastră cam cine ne-a trimis pe noi? Da. Cine, domnul? Sora Angela. Și dacă nu e sora? N-are cine să fie. Capul sus. Și dacă... Nu, n-are cine decât ea, de singură. Că ea se, nu? Se cam ține de prostii câteodată. O cunosc. O cunosc destul de bine. Dar poate s-a apucat poșterița de făcut surprize. E cum că ea e la spital. E la spital? E bine. Îi dorim sănătate multă. Da, să sperăm că azi îi dă drumul, măcar azi și mâine. Avem de la dumneavoastră o dedicație muzicală. Da. Un mesaj scris cu dragoste și dor. Și ceva dulce. O șampanie pe care să o serviți, să vă bine dispuneți. Dar mai întâi de toate, să ascultăm melodia, să vedem dacă ați ghicit. De la cine? Da? Ia să vedem. Ce vrea melodia să ne transmită. Mereu la greu să vă ajutați. Prieteni sunt dar tot
că e lângă tău și nici când eu nu te voi uita. Să nu uitați, soruși și frați, mereu la greu să vă ajutați. Prieteni sunt, dar tot mai bine când ai un frate lângă tine. În viața asta trecătoare, un frate e o avere mare. O soră este o minune, cei mai scântoași pe lume. Siguranță dumneavoastră aveți doar o soră? Nu. Mai multe, nu? Da. E, dar dumneavoastră spuneți că este sora Angela, da? Avem și un mesaj pentru dumneavoastră. Să nu spuneți că v-ați emoționat. Domnul Ciprian. Emoții. Emoțiile sunt firești, da, omenești, da. Parte din structura noastră omenească. Da. Cum spuneam, avem și un mesaj scris cu dragoste și dor, care spune cam așa. Dragul meu frate, cu ocazia zilei de naștere, îți doresc să fii un om respectabil și drept, demn de fericirea eternă și de glorie. Iar oricare încercare să fie încununată de succes, în această zi specială, îți doresc multă sănătate, fericire și succes în toate proiectele tale. Sper ca toate visele tale să devină realitate. Cu multă dragoste, a ta soră, Angela, îți urează un călduros la mulți ani fericiți. Mulțumesc foarte mult. Și la fel să-i dați dumneavoastră sănătate, putere de muncă. Dacă doriți să-i transmiteți ceva. Am sunat-o mai devreme, nu mi-a răspuns. Eu știam că trebuie să facă ceva, că v-am văzut mai devreme când ați trecut. Îi mulțumesc foarte mult. Apreciez gestul ei enorm de mult. Și o aștept, că știu că trebuie să vină. O aștept. Să facem și la mulți ani în sănătatea dumneavoastră, a întregii dumneavoastră familii, a tuturor celor prezenți aici. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani.
mulți ani, să trăiți cu mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, fericiți să trăiți. Și mai avem o surpriză pentru dumneavoastră. Dacă totuși doamna Angela nu v-a răspuns, mai avem o surpriză pentru dumneavoastră. S-a uitat tot timpul la dumneavoastră și v-a admirat. Și a plăcut odată cu dumneavoastră. Da? Da. Ia uitați. La mulți ani, frate meu. Mulțumesc. Îți doresc să trăiești 100 de ani fără reparații. Mulțumesc, doamne. Mai puțin și din acasă. Păi, dar de ce ai scăriat? Nu că n-am ce face cu... Ultima, nu că nu am ce face cu banii. Contează gestul și omenia. Nu contează, dar ai zis că vii... E pe drum. Și n-ai păi sunt pe drum. Ce să fac? Cum era să fie surpriza plăcută? Unde pe drum? Unde ești? La Sabangia. La Sabangia, da. Da, mulțumesc foarte frumos pentru surpriza care mi-ai făcut-o. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, putere de muncă și să fim cât mai uniți și cât mai aproape unul de celălalt. Îți mulțumesc enorm. Corect. Și noi surprize dulce. Sperăm din tot sufletul că v-am surprins într-un mod plăcut, v-am făcut ziua mai frumoasă. Și vă dorim și noi, un călduros, la mulți ani. Mulțumesc la fel. Cu îndeplinirea tuturor dorințelor, cu fericire și multă, multă sănătate, că e mai bună decât toate. Toate cele bune și Doamne ajută! Vă mulțumesc!